Sunt tânăr, Doamne, vinul mă știe pe de rost și ochiul sclav îmi cară fecioarele prin sânge. Cum aș putea întoarce copilul care am fost când carnea-mi înflorește și doar uitarea plânge? Sunt tânăr, Doamnă, lucruri am așezat destul ca să pricep căderea din somn spre echilibru, dar bulgăr de lumină dacă aș mânca, sătul nu m-aș încape încă în pielea mea de tigru. Sunt tânăr, Doamnă, tânăr cu spatele frumos și vreau drept hrană lapte din sfârcuri de cometă, să-mi crească cerul în suflet și stelele nos și să dezmin zăpada pierdut în piruetă. Sunt tânăr, Doamnă, încă aripile mă țin, chiar de ating pământul pe aproape cu genunchii. Această putrezire mă îmbată ca un vin, căci simt curgând prin trânsa bunicile și unchii. Sunt tânăr, Doamnă, tânăr, de aceea nu te cred. Oricât mi-ai spune, timpul nu-și ascute gheara, deși arcașii ceții spre mine își repet săgețile vestirii. Sunt tânăr, bună seara!